nici ei nu scap de tine. Uite la Piper aia, zici că are lag, ești neamă. Ok, că am dat și pe acolo. Uite, uite de aici. Uite de aici, frate. Are și ridicii și roșu. Dat un hit. L-a dat și pe al doilea glonț. Bă, uite de unde vine și îmi dă hit-ul, mă. Uite-te și tu. Coaie, cum dau așa, mă? Cum dau, mă? O, bă, muiși! Dați-mă salata de donație. Băga mea și pula în Dumnezeu mătii de copil împuțit. Fă toți morții mătii în gură, fă toți morții mătii în gură, să-ți puți de pe dă-ți. Pula în...